Ea e fericită, tu ești tristuță, așa mi se pare. Din păcate, da, știu că am vorbit și ultima oară cu tine. Încerc acum asta să fiu puțin mai veselă și să trec peste toate depresiile prin care am trecut. Știu că pare un mic moment așa, foarte emoționant, dar astăzi am fost un pic mai bine decât ultima dată de când. Dar deci când ți-ai sărbătorit ultima oară ziua de naștere? Eu nu prea sărbătoresc. Nu prea sărbătoresc zilele de naștere. Ok. Din încă de când toți cei 30 mică, de ani, care e ziua de naștere pe care nu o vei uita niciodată? Nu mi-am sărbătorit zilele de naștere, pentru că eu de când eram mică nu am avut așa o copilărie în care să am un tort, să fac E un motiv pentru care și astăzi de ziua ta te-ai îmbrăcat în negru? Nu ai de ascuns kilograme pentru doliu. Că nu ai... E doliu? Nu vreau să crezi că sunt îmbrăcată în doliu, chiar dacă este ziua mea. Deci da, noi... Mihai, nu știu ce pot să spun. Nu îmi sărbătoresc zile de naștere nu. Foarte... Des? E foarte elegant să te îmbraci în negru. Unele se îmbracă în negru ca să-și ascundă kilogramele în plus. Nu e cazul la tine, pentru că tu ești în kilograme, am ești în greutate. Am mai pus vreo 3 kilograme pe mine în ultimul timp. Adică am ajuns de la 45 de kilograme, am ajuns la 46-7 de kilograme. Enorm. Da, nu le simt neapărat, mai mult pe la burtă, așa, să mai pun. Deci n-ai un motiv pentru care te-ai îmbrăcat în negru, poate, nu ți-aduci aminte când oricum. Ți-ai sărbătorit ziua ultima oară, ți-aduci aminte un cadou pe care l-ai primit de ziua ta? Nu prea îmi place să primesc cadouri de ziua mea, nu prea îmi place. Dar nu să te-am întrebat dacă nimic. Îți place sau nu, te-am întrebat dacă ți-aduci aminte cel de un cadou. Cel mai frumos cadou din viața mea pe care l-am primit vreodată? De ziua ta. Am primit un inel de logodnă la un moment dat, pe care l-am pierdut. Și a fost un moment foarte trist pentru mine, pentru că am pierdut finalul de logod, nu? Asta este. Și s-a supărat pe tine, sau? Păi nu a știut. Ai uite că află în seara asta. Da. Domnule Nicolae Sandu, ce facem noi cu Gabriela Cristoiu? La 30 de ani ar trebui să zburde, să... Nu numai să prindă aripi, dar să dea aripi și altora. Da, trebuie să fie un exemplu, dar din păcate... Mamele nu sunt educate. Are o, să zicem așa, o închidere. Mamele când rămân gravide spun: Doamne, de ce mi-l dai acum, că nu am aia, nu am aia. Ați auzit expresia asta populară, nu? Mi se pare o greșeală, dar... E mare greșeală, din cauza s-a izolat-o. Și izolarea asta a perpetuat până la cine vârsta. Cine a izolat-o, asta. Mama ei? Nu, gândul ăla. Involuntar, și de-aia zic, trebuiesc educate viitoarele mame, că o greșeală din asta, care eu zici că e o glumă, o vorbă așa în vânt, aia te poate marca. Și a marcat-o săraca. Pe urmă, din cauza asta, a căutat să se ascundă în eulei și știm că avem conștient și subconștient. Și ea a făcut rocada între subconștient și că trăiește în viața anterioară, de fapt. Și se îi mulțumită. Dar ce a fost ea într-o viață anterioară? A spus că a fost un bărbat, așa... A fost un haiduc. Haiducii sunt izolați, se ascund, de, cum știm din istorie, Potter, de chestiile astea. Și ea trăiește ca acel haiduc, în viața anterioară, de fapt. Dar e mulțumită, arată că e sănătoasă, că e bine. Deci atunci ce să facă? Să aștepte viața și nu, viitoare? Ce se întâmplă? Viața... Nu, se poate recicla, să zicem, și dacă vreau ajut, s-o aduc la normal, adică cum? Parazitul ăsta, care e o colivie, să zicem, creat inconștient de mama, și de-aia zic, toate mamele să înțeleagă lucrul ăsta, că poate să creeze o infirmitate, desfac colivia, o învățăm să zboare și va fi, și culmea, va recupera toată perioada asta pierdută. Simplu. Dar nu este trist și... îngrijorător să întrebi o persoană care împlinește 30 de ani care a fost cea mai fericită zi de naștere din viața ei și să nu-și aducă aminte? Adică, totuși sunt 30 de ani, este o infinitate. Nu ai amintiri din ultimii ani, care probabil au fost mai triști, în care s-a închis.
Dar să n-ai amintiri din copilărie, să n-ai amintiri din adolescență, să nu ții minte când colegii tăi la școală îți cântau la mulți ani, mi se pare că problema e mult mai gravă. Da. De-aia spun, să nu se glumească cu energiile astea care sunt conștiente sau inconștiente, că a pierdut atâția ani. Dar, repet, se poate recicla, se poate îndrepta și va câștiga tot. Și, vis-a-vis, cum am spus, că reîncarnarea aia se poate uni conștientul cu subconștientul și recuperează toate perioada asta. De aceea să fie probabil prin care trebuie să trec și să-mi revin complet. Nu, se poate face. Dar, repet, un specialist care vede, să zicem, lumea nevăzută, că aici e problema, nu vezi, nu crezi, dar curentul nu-l vezi, îl simți, nu? Cam în genul ăsta, se poate, cum să spun, steriliza, să zicem așa, vindeca într-un cuvânt și ea recuperează. Are dar problemele e din copilărie sau din anii recenți? De la naștere. Și anume? Cum am zis, n-a fost dorită. Deci, mama ei nu a dorit-o? Repet, femeile, am luat-o din folclor, nu mi-a aparține mie, dar eu am tradus-o. Femeile când rămân gravide, zice, Doamne, iartă-mă. Unele femei. Unele, pături sociale, educație, confort și așa mai departe. Și a zis, nu am casă, n-am mașină, n-am aia, n-am, nu știu ce l-am făcut. Adică sunt niște gafe din astea. Dar sunt adevărate. Dar așa e? Mama ta nu te-a dorit, Gabriela? Nu poate să știe. Eu nu am o relație foarte bună cu mama mea, am mai spus-o, păi, deși nu prea vreau să vorbesc foarte mult despre problemele din familia mea. Știu că ai fost crescută de bunici. Eu am crescut la bunicii mei care au fost părinții mei. Iar, într-adevăr, cu mama nu am și nu cred că voi avea vreodată. Ei, mama e tot mama, să spunem așa, dar sunt mame care copiază cucu. Ați văzut cum face cucu? Pune ouăle în alte cuiburi. Nu le acuz. Sunt niște accidente ale vieții, ale societății și așa mai departe, dar nu trebuie zbisate. Și de-aia spun, viitoarele cupluri, să zicem, sau viitoarele mame, trebuie să ajutate. Da, nu ai cum să schimbi, de exemplu, dar mama dragostea mea bunicilor nu poate fi schimbată niciodată. Sigur au crescut-o în dragoste, nu a fost suficientă. Bunicii mei au fost părinții mei și chiar le mulțumesc, chiar dacă nu am avut zile de naștere și tort, sau cum s-ar spune așa, chiar au fost părinții mei cu adevărat și chiar le mulțumesc și nu mi-ar fi trebuit să fac petreceri sau așa mai departe. Tata suna vreodată de ziua ta, mama ta? Noi nu avem o relație. Nu. Dar nu asta te-am întrebat. Te-am întrebat dacă te-a sunat de ziua ta. Practic, eu nu exist pentru ea și ea nu există pentru mine. Dar deci, știi cine e? Eu știu cine ai este. Ai putea să mergi acum să-i oferi buchetul ăsta de flori? Nu cred că răspunde, nici dacă aș fi probabil să fiu, să ajung pe la spital și să o sun, să-i zic, mamă, uite, sunt aici, ea nu răspunde. Păi știi că, de fapt, nu e doar ziua ta, e și ziua ei. E ziua în care ea a dus pe lume perpetuarea speciei, să zice. Dar nu, să nu urești, așa e genul ei, că sunt oameni și oameni, om, piatră, cum poate se zice. Poate că de aceea am aceste probleme, uite că nu, n-a nicio totul problemă. Vine de undeva n-a și tu ai făcut rocada între conștient și subconștient și ești dârză. Și ai reușit să ajungi până la vârsta asta, că alții o iau razna. Da, întrebarea este, la 30 de ani, ce mai pot schimba când e foarte dureros. Nu ai baza aia a jocului, a copilăriei, a libertății, a fericirii. Ce e mai poți schimba la 30 de ani? E foarte dureros să știi că nu ai o familie, practic, că nu te tragi dintr-o familie care a fost unită. E foarte dureros să știi că tu ai ajuns la 30 de ani și ok, ce înseamnă pentru tine o copilărie fericită? O copilărie fericită înseamnă când ești cu bunicii, cu părinții și stai cu ei și simți iubirea până la urmă. Că despre asta este vorba. Tu ai simțit-o doar dinspre bunici? Ei au fost părinții mei. Dar ai simțit dragoste în copilărie? Am simțit dragostea lor. Adevărații părinți. Deci ei au fost părinții mei chiar dacă alții au fost, de fapt, părinții mei, ei au fost părinții mei adevărați. Din păcate, ei nu mai sunt pentru... Da, tu, undeva, cum spunea și domnul Sandu, undeva tu te-ai pus așa o...
un scut și nu mai vrei să primești dragoste, nu? Înțeleg că asta da, nu, e problema. Nu am prieteni, într-adevăr, nu am prieteni, decât să am prietenii falși sau prietene foarte rele, pentru că femeile sunt mult mai rele decât sunteți voi, așa, adică... Care era jocul tău preferat în categorie? Mă jucam toate jocurile posibile, Frunza, Fața Ascunselea, toate jocurile posibile. Și erai fericită atunci? Am avut atunci? O copilărie foarte fericită, deși până anii 90 nu prea existau așa multe... Ce visai în copilărie? Visam într-adevăr să am camera mea. Am camera mea, să-mi pun postere, să... Nu, ce să te visai tu în copilărie? A, ce, eu când ce vreau eu să cresc fiu? Mare, vreau să fiu... Mi-am dorit ce să fiu și mamă, cântăreață, nu, doctor, mi-am dorit tot ce s-a putut. Păi și nu-i păcat să le trădăm visele astea din copilărie, domnul Sandu? N-ar putea să le continue acum, să le înceapă acum, să le construiască? Ea este acum la jumătatea vieții. Poate să facă, să schimbe macazul, cum zic eu, și poate să le trăiască, poftim. Și o să le trăiască. Să vedeți, peste o lună de zile e alta. Mai frumoasă, mai deșteaptă, mai poate căutată. Poate prin copii, cred că dacă nu ai reușit să ai tot... Că mie mi se pare că acum Gabriela copii... așteaptă, nu acum, de câțiva ani, așteaptă pe cineva să vină, să o salveze, să spună eu sunt salvatorul vieții tale, de astăzi înainte vei fi fericită. I-am povestit că trenul vieții, ca să-l prind, trebuie să stai într-o gară. Și ea acum se apropie de acea gară, prinde trenul și pleacă în viața ei adevărată. Nicolae Sandu a spus un lucru foarte interesant înainte, că reinventarea fiecăruia dintre noi, salvarea fiecăruia dintre noi, începutul unei noi vieți poate avea loc chiar și la mijlocul vieții.